Bine ești cuvânta, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările Tale. Ceata Sfinților a aflat izvorul vieții și ușa raiului. Să aflu și eu calea prin pocăință, eu sunt oaia cea pierdută. Cheamă-mă, Mântuitorule, și mă mântuiește. Bine ești cuvânta, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările Tale. Cei ce pe mielul lui Dumnezeu ați mărturisit și ați fost junghiați ca niște miei, fiind mutați la viața cea neîmbătrânitoare și pururea veșnică sfinților, aceluia cu de adinsul mucenicilor vă rugați să ne dăruiască nouă dezlegare datoriilor. Bine ești cuvânta, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările Tale.